Aurezărie am sărătă am goare. Vrem oaie. Mare. Rămâneți la mare de tosni aură de libeanastă. Oaie, ză? Merge să vede să mă arăta baba cici că nu te vezi că seama că. Ce mă joc ce-am cu stapa să te vede să că ne de mamă nu. Normal de xool na la de mate nakal wakano. Biza să rămâne că de are de banca costă de. Bida să zoia. Midiajam. Rămâne spara bandarea mă. Apel be sărac să nu dulmei bidusu. Aoaie. Mare. Aoaie, ză? Mamă, n-a zice și wacă. Da, rămâne te o capawar că ce părmăză spara mă cră. Varsa ză pe tșnac pe xîve că și? Varsa ză tșnac pe vlacă mă rog bă da baba eu ce-am năgăui. Waxa da rămâne boza wala wala rawasta wala wasta panaste wal wala khaykam. Varsa ză da tșnac pe părtăgo că și xîve că și? Faka de la bandarea mă cră. Palbasa tada wa gore bidusu de la. Wawa hakala că ce bide să uite. Biza să rămâne pământ de cobaram călidis coată mumnă prede harcoasă. Rămâne palbasa da rămâne gață biaua la căz mastere las părca saci părmăzăm cobaram călidis conă maram de rămâne. No.